episod de Minecraft Roleplay aici cu el pe care o să facem roleplay. Bă, deci, uite, Deci așa e vocea. ce fain e. Vreau să te omor. Deci, asta este casa pe care, E centată? nu, pe care trebuie să... Mă, mai dă pune să nu mă vezi de ea. Dar tu încă mai ai puțin. Nu mai luam. Nu mai luam, te mai dă în mine. Nu se termină așa. M-am făcut și pe mine invizibil. Da. Nu, hai să începem. Mamă. Da, nu știu, dar acel episod nu l-am putut, dar nu se vadă. M-am făcut ăsta de negru de ăsta. Unde ești? Nu m-am văzut niciodată. Cum se cheamă? Dar pune tine ăla care pură să te omora, nu? Unde ești? Hai să te omor. Zucă. Ce faci? E tatuarme. La două armă. M-am căcat. Oh, scuze. N-am vrut să spun asta, dar... Iar, uite, nu știu de ce am asta, dar o să mă atace. E să te omor. Da, hai, caută. Așa stau eu pe loc. Bă, dar de ce? Nu vreau să mă uit la tine. Dar tu te uiți. Știu că mă uit. Dar tu vă să... O să ceamă. O să fiu mort. Și mai câta nu mai o să te vede. Dar eu n-am... Eu sunt mare deja. Ce ai? Lasă cu rejerile astea, măcar. Unde este? Când ne-ai dat Ce faci? Acum se lasă spun. Bă, nu! Stai cu minte. Da, măcar fără. Nu am stricat, te rog. Aici am putut să fac și o casă mea, te rog. Dar chiar stai cu minte. Ce, nu sunt milă de mine. Adică, nu. Papui. Uite-te la mine. Acum nici nu mai o să mă vezi. De ce? O să vezi tu. Dar mă vezi acum. Măcar taci. Uite că acum plec un pic. Dacă vrei să facem mai doilea episod cu el, nu? Tot cu vocea aia. Așa spune el. Al doilea episod o să fie chiar foarte fain. Da, e și mai fain decât ăsta. Fă voce. E și mai fain decât ăsta. Poate o să fie și mai fain. Da. Da, nu. Nu. Dar mai facem episodul. Da, mai facem. Da, îl facem. Mamă. Mă, dar știi ceva? O să vă lăsăm un pic, dacă cum se cheamă, dacă... Furcușorul. Nu Vă lăsăm. a dispărut. Mai dăm și mie vizibil, mă. Te rog, Tea, Ia. măcar simt să mă fac invizibil eu singur. Zi măcar. Zi măcar să mă fac eu singur invizibil. Haide, ia. Pisici! M-am făcut invizibil.
Da, cam atât a fost și acest episod. Mâine o să postăm partea a doua, nu? Cu el. Partea a doua. Da, hai să mai stăm un pic să vedeți interiorul casei, că nu l-ați văzut, nu? Numai că eu am reclamă, nu știu. Dar care e ăsta primul? Aici e pizzeria pe care am început cu casa mea. Aici e unde se face torturi de astea, știți? Da, hai, simt. Nu, da. Și aici avem... Să mai facem o maina. Aici cred că o să mai facem 2 și aici. Avem aici mâncare. Nu termină episodul. Încă nu. Durează. Mai durează 1 minut, 2 minute, știi? Și tot o să vă spunem cum noi am făcut invizibil, adică să fim invizibili. Avem poțiunea asta. Chiar asta foarte mult. Așa, Kevin, dar nu arunca mine, bun, când e ceva. Uite, e acolo. What? Nu mai e, eu mai am. Aici sunt. Uite, o dispărut ăsta meu, uite, nu mai e nimic. Ce fain este! Și cam atât a fost și acest episod. Eu am fost Dejan, eu am fost S-a Kevin. terminat și poțiunea. Pa, pa!